Creștinii încă mai plătesc un preț enorm pentru credința și dragostea lor față de Hristos. Ei pot fi părăsiți de alții, dar nu de Dumnezeu. Tatăl meu pământesc m-a părăsit, dar Tatăl meu ceresc nu mă va părăsi niciodată. Îmi iubesc părinții atât de mult și aș vrea ca ei să știe că mă rog Domnului să le deschidă inimile și mințile. Aș vrea să trimit un mesaj tatălui meu. Tu spui că vrei să mă omori, să-mi vergi sângele în public, dar indiferent de ce decizi tu, eu te iert. Sunt două căi când autoritățile află că cineva este creștin. Execuția și a doua, când un creștin lasă religia lor, este trimis în lagăre de concentrare politică. Dacă mă găsesc rugându-mă sau încurajând un prieten în Hristos, mă vor lua și mă vor pune la închisoare. Ei încearcă să ne forțeze să negăm credința noastră și ne bat când refuzăm. Ei ne maltratează și spun că India aparține hindușilor și nu creștinilor. Ei fac slogane: creștinilor, plecați din acest sat, altfel vă omorâm. Asta ar însemna că dacă reconstruim bisericile, ne vor omorî, vor rupe trupurile noastre în bucăți, așa cum sfarmă bisericile în bucăți. Mulți au venit la mine și mi-au spus că au fost la biserici care le-au zis să nu mai vină. Aceasta mi-a întristat inima. Nu pot să văd cum noi suntem creștini de clasa a doua, doar pentru că unii au moștenit credința lor de la părinți și alții au căutat pe Domnul și l-au găsit. Mulți creștini ne-au abandonat. Ei puteau să ne ajute, dar n-au făcut-o. Acești oameni trebuiau să ia parte cu noi în soluționarea problemelor noastre. De la început, creștinii ne încurajau să venim la întâlnirile de biserică, dar după ce i-am vizitat la închisoare, au zis: vă rog, nu vă mai duceți la biserică pentru a evita problemele. Îi cerem Domnului să ne dea mai multă îndrăzneală, să ne dea atâta tărie, să ducem numele Său și să stăm tare în fața persecuției. Ei nu pot să-L ardă pe Hristos și biserica din inimile noastre. Suntem în mâinile lui Dumnezeu. Îl am pe Duhul Sfânt în inimă și El îmi dă putere să nu fie frică. A fost cu adevărat greu, dar slavă Domnului, Dumnezeu ne-a purtat orice grijă. Nimeni nu a cedat, nimeni nu s-a lăsat de Hristos, ci ne-a întărit mai mult în credință. Credința mea nu a fost zruncinată. Eu știu că în fiecare situație Dumnezeu este cu mine. Când vine persecuția în viața ta, nu te descuraja, doar mergi și cere putere de la Dumnezeu și Dumnezeu te va salva. Dumnezeu te va conduce prin fiecare dificultate. În orice situație, păstrați credința în Hristos. Mă voi încrede și mai mult în Dumnezeu, Cel care îmi dă o viață nouă. Dumnezeu este cu mine oriunde și oricând. Dumnezeu m-a întărit, El m-a făcut îndrăzneț. Eu nu pot să mă opresc, trebuie să continui asta, deoarece am fost ales de Dumnezeu pentru lucrarea Lui. Dorim ca oamenii din întreaga lume să se roage pentru noi. Dorim ca oamenii să vorbească deschis în favoarea noastră, ca noi să avem libertatea să practicăm credința noastră.